Vă rog să... Vă rog. Oameni să vedem ce vor. Cum credeți? Dacă credeți că trecem acum întâi pe diverse... Nu. Oamenii au venit ca să... Deci, cetățenii au venit pentru... Să ne lămuriți cu unele probleme. Și eu cred că e o dezbatere... Domnul, este o dezbatere mai stufoasă, care necesită timp. Bun. Dar singura rugăminte este că am o cerere și o să plece domnului consilier, o cerere de pusă, care zic că e bine să știe și de la diverse, domnul... Da. Haideți să preluăm problema dumneavoastră, dacă ziceți că atât de... Poftiți, ia să vedem despre ce se vorba. Importantă. Subsemnatul Ungureanu, reprezentant al televiziunii Exclusiv TV, vă rog să aprobați încheierea unui contract de colaborare cu primirea Târgu Totuși. Dar acest lucru nu s-a discutat? N-am discutat treaba asta, domnul administrator? Eu n-am fost informat, s-a spus că se discută în ședință de Consiliu. Nu s-a discutat? N-am discutat? Dar nu fost aprobat. Nu fost aprobat. Domnul președinte, dați citiri ca să auzim și noi. Poate eu... Scopul acestui contract este realizarea de filmări cu imagini și aspecte din zona dumneavoastră, diverse interviuri, documentare, ședințe de Consiliul Local, reportaje, etc., care să contribuie la promovarea comunei în contextul regional și național. Suma propusă de noi pentru acest contract de servicii video este de 80 de euro plus TVA lunar. Vă rugăm de asemenea ca durata contractului să fie minim de un an de la data încheierii. Televiziunea Exclusiv TV este parte a activității SC Electrostar SRL Onești, județul Bacău. Cont ne spune care e și este reprezentat de asociat unic domnul Ungureanu Eugen. Deci este, da, domnul, este o solicitare al acestei televiziuni locale și probabil că de această activitate au acces nu numai cei de la Onești, ci de la localități, probabil domnul administrator, da? Și solicitat acest lucru. Da, dacă la urmă îmi dați și mie cuvântul. Pot să iau, domnul președinte. Deci, succint așa în câteva cuvinte. Eu cred că e un lucru bun. Deci, cred că e un lucru bun. Nu trebuie să ne cramponăm pentru o sumă, pentru că, eu vă spun, promovăm, în primul rând, comuna, această comună, doamna. Și dacă mai vine cineva și spune că se angajează să facă 1000 de proiecte și fac ce numai unul, deci eu cred că prin televiziunii o să-i dăm și pistina respectivei persoane și o să spune, domnule, te-ai angajat într-o 1000 de proiecte. De ce te-ai angajat într-o 1000 de proiecte dacă nu ai făcut decât unul? Și nu numai asta. Se promovează și comuna. Bun, așa investi pe cetățeni. Ducându-se, cum a spus colegul meu. Ia găleata și aruncă cu noiul. Poate domnul cu televiziunea îl surprinde, da? La un moment dat. Punându-l pe post, mă rog, unde se va, pe ce se pune? Pe YouTube sau pe ce? Sau online. Dacă luăm și noi, ne implicăm. Deci este televiziune și, domnule, nu e frumos ce ai făcut să arunci cu noi. Puneți-l într-un sac, că vrei, că nu vrei, oricum vei plăti cu noi. Puneți-l într-un sac, nu mai poluăm mediul. Și să mai sunt, eu, părerea mea, este foarte benefică această televiziune pentru comună. Mulțumesc mult. Da. Vă rog. Da. Poftim, domnul Martin. Aș vrea să-l întreb pe domnul Ungureanu. Da. Pe ce criterii s-au axat când au făcut suma asta de 80 de euro? Păi oricum, da, sigur că da. Nu, vorbeam de răspuns. Pot să vă răspund? Nu. Deci, ăsta e întrebarea. Da. Deci, poate e o sumă mai mică. Putem face o sumă mai mică. Vă rog, domnul vice. Da, vreau să spun și eu câteva cuvinte legătură cu acest subiect. Părerea mea că ar trebui să fim de acord cu un contract, în sensul că comuna asta mai sunt și realizări bune, nu numai rele. Nu vine să vadă numai ce rău sau să promoveze numai ce rău, că lumea asta știți cum e. În cazul ăsta, nu știu, putem umbla la contract. Dacă eu nu știu dacă e bătut în cui neapărat 80 de euro pentru o singură ședință sau, nu știu, pentru ce reportaje mai vreți dumneavoastră să faceți.
Dacă nu, eu sunt de acord să fie și cu 80. Bun. Altcineva? Poftiți, domnul consilier. Și eu sunt de acord să promovăm și să facă să vină la ședințele noastre, dar să putem promova. Și este și părerea oamenilor. Eu am discutat cu oameni care au acces la televiziune și au văzut anumite ședințe de anunț înregistrate și chiar au fost mulțumiți. Da, vă mulțumesc. Vă să spun și eu ceva. Poftiți, domnul primar. Și eu sunt de acord, într-adevăr. Dar cu hotărârea Consiliului Local. Sigur, cererea adresată Consiliul Local. Bun. Domnul Ungureanu, scurt, vă rog. Foarte scurt, pentru că știu că timpul este prețios. Vă rog, vă rog. Vreau să vă spun că asta este și ideea. Eu nu puteam să, atâta vreme cât filmez pe toată Valea Protoșului și cu toate comunele, și răspund la prima întrebare, cu toate comunele am făcut un preț simbolic de 80 de euro, poate nu ați auzit sumă. Suma este foarte mică, este o sumă modică, dar cu toate comunele, absolut cu toate, n-am luat nici mai mult, nici mai puțin de 80 de euro, care abia ne decontează nouă cheltuielile de benzină și niște bani pentru domnul cameraman. Deci scopul meu personal nu este cel financiar, ci este dorința de a nu ocoli o comună în contextul în care toate celelalte comune, mulți dintre consilieri probabil au văzut, le-am promovat și în al doilea rând nu ne-am implicat în scandaluri, nu ne-am implicat în chestii politice, ci am venit cu respect către Consiliul Local, față de dumneavoastră, pentru a face cunoscută comuna, cu bune și cu relele pe care le are. Dar, încă o dată spun, nu este scopul nostru de a prezenta lucruri negative, ci doar ședințele de Consiliu, așa cum sunt ele, fără a le comenta, fără a le tăia, fără a face cenzură. Deci, apreciez tot ceea ce a spus dumneavoastră și sperăm într-o colaborare cât mai bună. Două cuvinte, domnul președinte. Atât am mai doresc să faceți, imparțialitate totală pe vine. Dar poate vom avea va fi vorba de un contract de colaborare în care se de promovare și se vor prevede aceste lucruri. Deci, fiți sigur că la prima ședință se va avea un proiect de vedere. Așa, sigur. Vă mulțumim. Acest proiect ar trebui spus la vot. Nu. Deci, dacă domnule consilier, o secundă, dacă domnii consilieri sunteți de acord că la prima ședință să fie supus sub aprobări acest proiect de hotărâre. Sunteți de acord? Cine este prima ședință? La prima ședință. Așa, haideți să discutăm și problema.